Plicul. Adaptare radiofonică după piesa cu același nume a lui Liviu Rebreanu. Era într-o zi friguroasă de decembrie, nu mulți ani după terminarea primului război mondial. În casa lui Jean Arzăreanu, președintele comisiei interimare dintr-un oraș de provincie, n-a rămas decât servitoarea, care deretică alene prin salonașul încărcat, fără gust, cu mobilă adunată alandala. Ține tincuța de pălăria? Da. Și manșonul? Ce cer! Oh, vai de vieții oameni care n-au lemne. Vai de ei. Nu m-a căutat nimeni? M-a căutat la telefon de la societate. Da, știu, chiar de acolo vin. Pe urmă, vă așteaptă un om cu o scrisoare de la domn șef. Care șef? De la gară. Asta vreo 2 ceasuri la bucătărie. Și acum e colea. Și tocmai zicea că nu mai poate să aștepte. De la gară? Să rămână acoliță. Tincuțo, Da. un ceai foarte fierbinte, dar repede că am înghețat de tot. Prea bine, prea bine. Ce scrisoare-i dumneata? Apoi, de coliță știu eu. Dumneavoastră trebuie să știți că are și răspuns. Și răspuns? Ia să vedem. Poftim, coliță. Niciodată n-ai vrut să observ că te iubesc. Un cuvânt de încurajare. Te iubesc. Aș pune viața mea la picioarele dumitale. Trebuie să te văd. Te implor. Măcar o vorbă bună. Te iubesc. Dar ce-i asta? Ia ascultă, omule, ce vrea stăpânul dumitale, că eu n-am priceput nimic. De coliță, ce să mai zic eu? Că doar dumneavoastră ați citit. Da, atunci spune domnului șef că am citit. Să-i spun, coliță, de ce să nu-i spun? Dar tot mai bine ar fi să-i scrieți dumneavoastră negru pe alb. Cum? Că dumnealui așa mi-a poruncit. Negru pe alb. Da. Bine, de asta vrea negreșit negru pe alb. Da. Mă rog, să-i scriu. Poftim. Uite negru pe alb, precum ai dorit. Spune domnului șef că aș vrea să-i vorbesc și că să poftească pe la 5, dacă poate până aici. Nu uiți? Eu să uit, coniță, vai de mine. Am să-i raportez în tocmai cum ați ordonat. Să rămâine. Coniță, întreabă domnul Albeanu dacă e acasă conașul. Ce să-i spun? Domnul ziarist? Da. Să poftească. Bine. Bună seara! Cea mai drăgărașă coniță din România îngăduie celui mai umbil ziarist din Europa să-i sărute degetele? Ia loc, te rog. Cauți pe bărbatul meu, domnule Albeanu. Dar va trebui să suferi tovărășia mea, căci primarul nu e acasă. Bine, pare rău. Finco, vezi? Domnul consilier Gurmuz are o întâlnire cu conașul. Spune-i că domnul nu e acasă. Bine. Da, stai, dacă vrea să-l aștepte, să poftească. Bine. Nu prea e simpatic, domnul Hurmuz. E adversarul bărbatului meu și înțelegi dumneata. Altfel însă e un om minunat. Bine ai venit, nașule! Bine ai venit. Bună ziua, scumpă coniță și fină, dragă. Uite presa, ce mai faci al bine? Ce plăcere îmi faci, nașule, că mai vii și pe la noi. Șezi, te rog. În casa dumitale, fină, dragă, aș zăbovi o viață întreagă și aș regreta doar că nu-ți barem cu 20 de ani mai tânăr ca să-ți pot face curte cu speranță de izbândă. Așa ai fost întotdeauna, nașule. Ți-a plăcut să cochetezi cu vârsta. Odinioară, poate. Acum însă, de când s-au schimbat vremurile,
Coniță, e un om de la societate care vrea să vorbească numai decât... Oh, bine, uite, așa sunt hărțuită toată ziua. N-am răgaz un minut, vă rog să mă iertați. Vă las cu ceaiurile servite. Între timp, poate că sosește și primarul. Foarte simpatică și drăgălașă femeie, a? Fina mea? Firește. Parcă bărbatul de ce e primar. Vrei să spui că ea l-a făcut? Îi trebuie să-ți mai spun eu. Atunci dumneata ce fel de gazetar ești? Lumea vorbește multe, Goane Costică, dar presa cinstită reține numai lucrurile precise, nu zvonurile. Dacă m-ai întrebat pe mine, nimeni nu cunoaște ca mine lumea din orașul nostru. Fac politică de 20 de ani și ceva. Eram tot consilier comunal și când a picat aici fina mea, acum vreo 7 ani. Cine și-ar fi închipuit atunci că o să ajungă cea mai nostimă cucoană de la noi? Și primăreasă. Peste un an am și cununat-o cu primarul de azi, care pe atunci era ajutor de arhivar la primărie și care, ca om de viitor, a mirosit îndată ce folositoare e o nevastă dezghețată la casa omului. Nu, ești crud, Goane Costică. Azăreanu e băiat de treabă, muncitor și harnic și meritos. Apoi, trebuie să recunoaștem că primarul se interesează de gospodăria comunei, nu? E și interesul lui să se intereseze. Când numai într-un an de zile și-a cumpărat căsuța asta, o moșioară, cum să nu se intereseze? E obiceiul pământului, Goane Costică. Drag Albene, astea nu-ți vorbe de om cu răspundere. După concepția asta ar trebui să aplaudăm până și afacerea cu lemnele. Iartă-mă, Goane Costică, dar acum vorbești cu patimă. Dacă dumneata te ridici până și de chestia lemnelor, apoi dăm voie să spun. Chestia nu e așa de simplă cum crezi dumneata și cum de altfel am crezut și eu, până și mi s-au deschis ochii. Goldenberg, misitul, avea cei drept 35 de vagoane de lemne, dar le avea nu știu care gară de astă primăvară și nu era în stare să le urnească din loc. Fiindcă nu găsea cumpărători și fiindcă de când s-a lăsat iarna țărane din prejur au cam început să îi le dismuiască, omul se vedea amenințat să păgubească. Atunci cineva l-a îndreptat la Nicolae Flancu, cognatul primarului. Da. Și membru în comisia interimară și mai ales omul de afaceri al primarului. În voială s-a făcut repede. Lemnele vor fi cumpărate de primărie pentru populație pe prețul de 3.000 de lei vagonul, transportate aici, dar în vagoanele puse la dispoziție de către primărie. Din prețul stabilit însă, intermediarul primește numai 1.000 de lei, adică tocmai atâta cât să nu piarză. Iar restul de 2.000 e onorariu domnului Flancu pentru osteneală. Vă să zic că nu primarul. Așteaptă puțin. Flancu ar fi încasat el singur toți bănișorii, dar ce putea face fără concursul primarului? A fost deșsilit să împartă câștigul cu cumnațul, care și-a dat seama îndată că aici e rost și de o reclamă strașnică. Primarul îngrijește de lemne pentru popor. Și pe urmă? Pe urmă, misitul a venit cu oferta. Primarul a pus-o în consiliu, însoțită de un discurs patetic, iar noi, buni democrați, am votat-o cu entuziasm, deși mie mi s-a părut de atunci că prețul e suspect. Și în sfârșit, pe baza încheierii Consiliului, s-a făcut o adresă la Direcția Căilor Ferate, care a și răspuns ieri printr-un ordin către gara noastră să pună la dispoziția primăriei vagoanele necesare pentru transportul lemnelor poporului. Curios. Și dacă nu te superi, cum ai aflat dumneata toate astea? Întâmplător. Mi-a spus șeful gării, căruia i s-a plâns confidențial misitul. Păi bine, dar asta înseamnă o crimă grozavă, Goane Costică, grozavă. Căci miile de lei care intră în buzunarele acestor domni vor fi plătite din mizeria săracilor și văduvelor care își ard gardurile ca să nu degere. E revoltător! Ce mocil! Ce mocil, domnule! E bine, murdăria asta nu se va consuma, Goane Costică, îți garantez. Am să pornesc o campanie să mă pomenească. Sper să provoc și o interpelare cu scandal în cameră. Așa e. Am să încep atacul chiar azi. Și, ca să nu mă expun la răzbunări inutile, voi trimite toate amănuntele în numele dumitale. Nu, te opresc. Eu ți le-am dat prietenești, iar nu ca să-mi faci mie traiul nesuferit. Dumneata, ca gazetar, ești dator să dibuiești mișerii și să le dai pe față, pe când eu... Îmi pare rău că nu mă las să-i frec, Goane Costică. Nu. Fii sigur însă că informațiile astea am să le întrebuințez eu cu folos. Sună o fi chiar el. Mi se pare. Ce
plăcere, ce plăcere! M-ați așteptat mult? Bine ai venit, Salut, cu respect, domnule primar. Vremurile sunt grele, domnilor, și bietul om cu răspunderi trebuie să profite de orice moment pentru binele oștesc. Da, Mă rog, din suflet, luați-l. Da, mulțumim. Mulțumesc. Azi sunt mai mulțumit ca oricând, dragii mei. Domnilor, aseară a sosit ordinul să ne se dea vagoanele pentru lemnele popor. De acum sunt sigur că fiecare cetățean va avea de Crăciun tradiționalul foc în sobă. Ce spuneam eu, domnule? Iată un primar! Exact. Fiindcă ești bine dispus, dă-mi voie să străpesc câteva clipe într-o chestie extrem de importantă. Nu te superi, Coane Costică? Sunt mai bătrân și grăbit, iartă-mă. Un moment. Mă rog. Dragă finule, te știu om de inimă când e vorba de interesele generale. Negreșit. Acum, când se apropie Crăciunul, trebuie să ne gândim și mai mult la nevoile populației nevoiașe. Lemne vor fi grații perspicacității dumitare. Dacă îl dura singură, nu-i de ajuns, nu? Cine a văzut Crăciunul românesc fără de sarmale și sarmale fără carne de porc? Ori în privința porcilor stăm foarte prost. Prost de tot. Din fericire, a venit azi la mine unul care ar avea vreo 80 de porci grași. Așa. Da. 80. Ar fi o salvare. Și fiindcă e strâmtorat de bani, iar vinde, cred, foarte avantajos. Imediat mi-am zis, iată o afacere strălucită pentru primărie. Căci dacă îi cumpărăm pentru populație, nu numai că servim lumea, dar putem realiza din diferența de preț un beneficiu respectabil pentru comună. Ce zici? Firește, desigur, ideea n-ar fi de lepădat, dar... Așa e, cum am zis și eu. Suntem datori să ne îngrijim de hrana poporului, mai ales în preajma sărbătorilor. De ce n-a venit omul acela direct la mine? De ce s-a dus tocmai la dumneata? Parcă el se gândea să-i ofere primării. A venit la mine fiindcă s-a avocat cu experiență. Păi vezi, Coane Costică, tocmai asta ar putea stârni zvonuri urâte vorbe. Așa. Ce zvonuri când toată chestia rămâne între noi? Oferta va merge pe care obișnuită, evident. Dar înainte de a o face, vreau să am consimțământul dumitale. Cum aș putea consimți eu așa ceva în vânt? Nu în vânt. În principiu, dragul. Dumneata știi obiceiurile vechi când toate se aranjau prietenește pe spinarea poporului, Coane Costică. Iartă-mă că ți-o spun așa de ritos, dar noi am rupt-o definitiv cu obiceiul acesta. Noi suntem fiii poporului oropsit atâtea secole și nu putem să-l mai stoarcem, fiindcă ne doare inima, Coane Costică. Te rog, nu suntem singuri, cel puțin să nu batem top. N-avem secrete în fața presei. Noi lucrăm la lumina zilei și cu vrând de sus. Nu-mi permit să fac aluzii la dumneata, pe care te prețuiesc după merit mult. Dar opinia publică ar putea să murmure cu drept cuvânt, aflând că am admis stăruința unui consilier comunal, chiar într-o chestie foarte onorabilă. Nu-i așa, domnule Albeanu, că dorește reprezentantul presei, care e oglinda națiunii? Absolut. Dumnealui, eu fi crezând că cine știe de ce e vorba. Am auzit fără să vreau câteva cuvinte și... Ba să zic că repet, în chestii de corectitudine nu admit niciun fel de compromis. Nu pot admite. Astea-s vorbe. Sigur e numai că și de data asta m-ai refuzat. Foarte bine, am luat. Nu, niciun refuz. Întâi să vedem oferta, condițiile, formele. Fără supărare, nașule, nu-i așa? Eu nu mă supăr niciodată. În politică nu încape supărare. La revedere, Albele. La revedere, Coane Costică, și să trăiești. Ai văzut, domnule Albean? Ai văzut după ce umblă reacționarii deghizați în democrați? Și totuși oamenii aceștia îndrăznesc să ponegrească pe cei ce le-au smuls din mâini puterea tiranică. Știu că mă înjură pe unde poate. Da. Din fericire însă lumea pe care a exploatat-o fără milă atâția ani de zile îl cunoaște prea bine. Chiar bine, aici, în casa dumitare. Nu-ți închipi cum căuta să te negrească. Așa? M-a revoltat și pe mine, care mă știi cât drept. Mi-a povestit toată afacerea lemnelor. Am trăznit să se agață și de lemne? Da, mi-a spus neted că e afacerea dumitale și a cumnatului dumitale. Ba, mi-a și documentat-o, crezând că probabil o să dau la gazetă. Nenorocitul. Vezi, drag Albeni, câte trebuie să îndure omul cinstit? În loc de recunoștință, ți-o spice un ticăloasă. Ce să faci? Înghicitaci pentru țară. Da. Sper însă că tu știi cum stă chestia și cât e de curat. Perfect! Dar, apropo, dragă șefule, vrei să-mi te rog și eu ceva? Spune, prietene, spune și fii sigur că pentru tine fac tot.
Te rog, șef, te rog. Da, mersi, nu. Presa e singura noastră aliată sinceră în lupta crâncenă cu oligarhia. Dacă noi între noi nu ne vom servi frățești, păi ar trebui să desperăm de viitorul acestei țări. Tocmai, vă zic, uite, am aici o petiție cu un vagon de făină extra fină care ar fi foarte bună pentru cozonații populației de Crăciun, încât cred că primăria e obligată să, Admirabil. Dă un coace, drag Albine, și zilele astea în prima ședință a comisiei interimare avem să o rezolvăm, mai ales că e vorba să facem un serviciu presei. Poftim hârtia, un serviciu foarte mare, imens, șefule. Îți închipui că în vremurile astea de restriște presa o duce greu de tot. Cred, dragul meu, cred. Atunci trec eu pe la primărie să iau aprobarea, mâine, poimine, da? Da, sigur, mâine sau poimine, vorba mea e sfântă. Ai observat, cred că nu sunt zgârcit cu aprecierile pe care le trimit la gazetele din București. Aș face eu și mai mult, dar n-am loc, n-am... numai un ziar local, serios și bine scris, cum ți-am spus de atâtea ori, ar putea zdrobi repede capetele hidelor ala Hurmuz. Lasă, dragă, lasă, că dacă ne ține Dumnezeu la putere, facem noi de toate și ai să fii mulțumit. Am niște proiecte grandioase. Să-ți ajute. Să nu crezi că nu-mi dau seama de însemnătatea tiparului. Uite, chiar azi. Uite, bine. Ia citește afișul ăsta. Un afiș? Cetățeni, în vederea Sfintelor Sărbători, primăria nu cruță nicio jertfă și nicio osteneală spre a îndulci traiul populației greu încercate. E vorba de lemnele poporului, da? Da, ca să afli toată lumea. Adineaurul s-a lipit pe toate zidurile. Trebuia, nu? Păi sigur, să știe poporul că muncești pentru el. N-ar fi rău să dai și tu informații la ziare. Zolbene. Nu de altă, dar așa, știi că... Da. Ia te uite cine a venit, Neanicu Flanco. Bine că te găsesc, dragă Jenică, puiule, că mi-a ieșit sufletul de când alerg după ce, Nenicule? Ce s-a întâmplat de vii așa, parcă te-ar goni tătarii? Rău s-a întâmplat, cumnate, rău. Iartă-mă, domnule Albeanu, dar sunt atât de otrăvit că nici nu te-am văzut. Ce mai faci? Mersi, domnule Flanco, tocmai citeam afișul. Ce afiș? Cu lemnele, către cetățenii orașului. Trebuie să-l fi văzut. Mai bine nu-l vedeam. Hai, stai jos, nene, și mai încetează cu măicările. Păi dacă și dumneata poți să te plângi, apoi halal de lume. Slavă Domnule, mi-am călcat uneori principiile, numai ca să te mulțumesc. Da, o să rămânem noi calici, fiindcă umblăm cu principii. Bune, poimini, cădem de la putere și... Cine te-ar auzi ar crede că ești cumnat cu Hurmuz, nu cu mine. Acum vezi bine, drag Albeni, câte greutăți trebuie să înfrunt dacă și în familia mea mi se fac asemenea imputări. Iar soneria. Dumneata, nene, Nicule, nu știi să vede că Hurmuz răspândește prin oraș vorba că chestia cu lemnele e suspect, ai? Nu știi? Lasă-l să răspândească. Parcă nu știi orașul pe dumnealui. De nenorocire însă e o încurcătură mult mai mare cu lemnele noastre. Ce spui? Te-ai pripit cu afișul, Jenică. Ia soneria asta, un moment nu poți avea liniște. Domnul ajutor de primar. Da, eu sunt. Bună ziua la boier. Veni cum ne-am înțeles, să luăm o hotărâre în privința depozitării lemnelor. Cred că se exact. Salut presa. Tocmai la punct ai sosit, Popescule. Ia locule, chiar de chestia asta și vorbeam. Ce spui, Neanicule? De ce m-am privit? Fiindcă lemnele noastre nu vin de Crăciun și poate că nu vor mai veni niciodată. Ce? Lemnele primăriei? Bai, nene, când sunt plătite, gata? Uite așa că obești dumneata veșnic. Adică crezi că nu vom putea noi transporta 35 de vagoane de lemne când avem în buzunar ordinul direcției? Asta-i curat. Ordinul a sosit, dar lemnele nu vor sosi, domnilor, fiindcă șeful gării refuză să ne dea vagoane. Cum refuză? Cum refuză? Dar ce, întreb eu pe șeful gării? Cu șeful gării lucrez eu? Dacă are ordine obligat să vă dea. Sigur. Voi vorbiți ca din carte. Pe când eu am vorbit cu șeful, i-am arătat ordinul și zice: Bine, nene Nicule, dar la rând. Ce rând, domnule, ce rând? De ce nu i-ai spus că sunt lemnele primăriei? Pentru popor de Crăciun. Parcă eu n-am gură. I-am spus câte în lună și în stele, dar degeaba. Zice că nu se poate, că nu-i cu plecădere. La rând înseamnă la moș așteaptă, fiindcă aprobări de astea are sute și mii. Firește. Mi-a arătat ca să se justifice un maldăr. Bine, dar primăria-i primărie. Ce-i pasă lui de primărie? Zice că vrea să ne servească, zice că îl doare inima, zice, da, în sfârșit vorbe. Cu un cuvânt nu vrea să execute ordinul direcției. Așa? Bine. Atunci voi bate chiar azi o telegramă la direcție. Să vedem ce zice direcția de asemenea. Ce zice, ha? Apoi direcția o să-l întrebe tot pe el ce și cum. Și el o să răspundă că uite așa și pe dincolo și în vremea asta Crăciunul trece. Trec săptămânile și lemnele noastre stau acolo să-și bată joc de ele țăranii. Băiete, rău cu rău, dar mai rău fără de rău.
Atunci urmează să stăm cu mâinile în sân și să ne facem de minunea orașului. Te pomenești că șeful vrea ceva pitaci. Vrea, cum să nu vrea? Dar cine nu vrea azi? E bine, dar aici e primăria în joc, domnilor. Doar nu o să plătească primăria baxișă. Ai fi nemaipomenit. Nu se poate, domnilor, vă înșelați. Eu nu zic, o mai fi ciupind șeful pe aici pe acolo, ca omul. Dar de la primărie, vorbiți cu păcat. Mie prieten, îl cunosc bine și vă asigur că sunteți în eroare. E un băiat foarte drăguț, foarte de treabă și de înțeles. Și mie mi-e prieten și chiar m-am mirat că vrea. Dați-mi voie să mă ocup eu de chestii și vă garantez că în câteva minute se aranjează spre mulțumirea tuturor. Dragă Tudorică, poți să-i spui din parte că nu mă așteptam la atâta lipsă de considerație. Mai ales că eu l-am servit totdeauna prieten. Nu, Jenica, stâmpără-te, fii sigur. Atunci să-l atacăm pe două fronturi. Mi-ar părea rău ca șeful să facă o asemenea prostie. Dar firește, haide, domnule Albeanu. Haide, nu uita, dragă șefule, chestia noastră. O ai în buzunar. Nu, se poate, uite acolo, fii sigur. La revedere, Tudorică, dragă, la revedere. Dacă aranjați, dați-mi un telefon să mă liniștesc. Perfect, la revedere, Nenicule. La revedere. Ia spune-ne, de ce te-ai pus să mărit așa, Nenicule? Ce vrei să fac? Îmi pare rău că mi-am răcit gura degeaba, mai ales că mă săcăie și secătura asta. O fi, dar avem nevoie de presă. Mai dă-o dracului de presă, care se ține veșnic de ciupeală. În caltea de ți-ar fi devotat. Aș putea jura însă care să raporteze șefului tot ce am vorbit. Păi ce ne-i de vină dacă dumneata n-ai lacăt la limbă? Ai ajuns să crezi că ești numit în comisia interimară numai ca să te îmbogățești cu orice echipă. Și nici măcar nu te sfiești să o spui în gura mare, până ce ai să ne compromiți pe toți. Parcă eu nu știam toate afacerile din care se îngrășau alții odinioară și o înghițeam în sec. Acum să mai jinduiască și sigur, dumitale îți vine leste să vorbești așa, fiindcă toate răspunderile cad în spinarea mea. Nu te gândești însă cum o să o scot eu la căpătâi. Numai dumneata ne-ai încurcat și cu lemnele astea. Te-ai bătut cu pumnul în piept, că ai vagoane câte vrei și acum. Firește, de unde să bănuiesc eu că șeful e așa de ticălos? Ei, eu prevăzusem că va trebui să ungem osile, dar dumneata nu, că așa și pe dincolo. Acum scoate și plătește. Se poate. Asta ar fi cool. Mai bine renunț la toată afacerea decât să-și bată joc de mine un părlit de șef de gară. S-au dus vremurile când șefii de gară erau părliți. În orice caz, cineva trebuie să plătească, că altfel... Ia ascultă-ne, Nenicule. Ce-ar fi să punem noi pe Victorița să stăruie? Nevastă ta? Sigur, nu știi câte detalii. Am vârtit ea miniștri, nu al de șef de gară. Asta-i salvarea, Jenică. Victorița, mai încape vorbă? Strașnic. Cum ți-a venit ideea asta minunată? Așa, uite așa, nu mă cunoști pe mine. Când e primejdea mai mare, atunci îmi vin ideile cele bune. Stai să te pup, Jenică, trag în pula. Bravo. Ministru trebuie să ajungi tu în țara asta, Jenică. Trebuie, că prea ești deștept. Da, acum, haide să nu pierdem vremea. Numai de n-ar fi ieșit. Un moment. Victoriță, maică! Da? Au plecat, domnule? Da, măicuță, au plecat. Am rămas singur, numai noi între noi. Tot cu afacerile? Mari merg? Șontăc, Victoriță. Păi dacă nu mai pui și tu umărul din când în când... Eu? Tot eu? După ce v-am dat puterea în mână? Așa e dumnealui, măicuță, nu-l știi. Veșnic nemulțumit, veșnic. Dar să nu mă plictisiți, că nu vreau să mă găsească rău dispusă șeful gării. Ce? Aștepți pe șeful gării, ha? Auzi, Jenică, că așteaptă pe șeful gării. Hei, Victoriță, dragă, tu nici nu știi că tocmai din pricina șefului avem noi necazurile. Nu vrea să ne dea vagoane. Da, măicuță. Mi se pare că vrea gologani. Ar avea dreptate. De ce să luați numai voi și să nu ia și el? Da, dar el vrea să ia din buzunarul nostru, pe când noi... Din casa comună. Nu e așa, Victoriță, dragă. Dacă ar fi vorba de o afacere în stare de proiect, nu zic, sigur, s-ar cuveni și lui. Dar aici e o chestie tranșată. Așa că vezi bine și tu. Da, văd bine că nu vrei să plătiți, dar vrei să aveți vagoane. Ce mai la de la vale? Victoriță, ești o... Victoriță, vină să te sărut. Lasă, nene, oprește entuziasmul. Știu că e din interes. Aoleu, dar în rele toane te-am nimerit. Dar ce ar face dacă sunt dispusă să pun umărul? Da, chestia e foarte serioasă. Șeful se lasă foarte greu. Da. Trebuie să pui și suflet, Victoriță, dragă. Da, adică și umărul și sufletul. Bine, da, mai am niște scrisori de trimis văduvelor mele. Vă las. Fiți pe pace.
Ești un păcătos, mă, Jenică, mă. Ai o nevastă, mă, ca o floare și nu știi să o prețuiești. Cine o mai fi? Te pomenești că e chiar șeful. Conașule, e o femeie bătrână. Ce femeie? Nu știu, întreabă de dumneavoastră. Nu ți-am spus de atâtea ori că barem aici, vreau să am liniște. De ce ești proastă? Haide, spune că nu-s acasă. Bine, conașule. Eu sunt maică, eu. Ce dorești, mea? Of, Doamne, ce doresc? Moartea o doresc. Atunci ce cauți la mine? Apoi doar dumneata ești părintele nostru. Dacă nici la dumneata nu avea ascultare, mai bine să mă strângă bunul Dumnezeu. Bine, femeie, așa e, dar aici mă mai odihnesc și eu nițel. De ce nu vii la primărie? Da, unde-i chip să răzbim noi acolo până la dumneata? Așa e, da, se poate. Iartă-mă, nene Nicule, trebuie să o ascultăm că e din popor. Da. Ia și ascultă. Și-ți bine și așa. Și spune-mi ce te doare. Dar pe Gior că mai am de vorbă și cu dumnealui. Bogda proste. Păi să vezi dumneata, am avut și noi 2 feciori de la Dumnezeu. Băieți tare de treabă și cu minți și buni. Of, Doamne! Ei m-au ținut, dragi mami, de când am rămas văduvă. Din munca lor m-au hrănit. Apoi, dacă a pornit războiul, arde la focul. I-a luat pe amândoi și i-a dus acolo. Și eu am rămas ca vai de sufletul meu, în amar și în necazuri. Apoi, când s-a făcut pace, feciorul cel mic nu s-a mai întors, iar cel mare mi-a venit în cărucior, fără picioare și cu hârtie, precum că a fost viteaz ca și frate său, care a murit cine știe pe unde. Iată, să vezi că nu mint. Poftim, citiți-le. Aha, da, am fost la Mărășești. Fii mândră, femeie. Feciorii dumitale sunt eroi, iar dumneata ești mamă de eroi. Așa bine zici. Apoi acum, dacă nu mai putem munci, ne-a bătut Dumnezeu de tot. Ne ține de milă un cizmar de treabă, că unde să mai putem noi plăti chirii? Vremurile sunt grele, da, toți suferim. Dar de eroi îngrijește țara. Chiar acum aveam de gând să începem să studiem niște proiecte de măsuri prin care vom asigura un trai boieresc tuturor invalizilor, precum și meritul. Numai puțină răbdare și... Să vă ajute Dumnezeu. Dar până atunci, măcar o milă, că ne prăpădim de fric și de foame. Nu, dumneata nu poți primi pomană. Dumneata ești mamă de eroi și ai drepturi sfinte câștigate. Așa, vezi bine. Da, mi-a spus și m-a învățat o vecină milostivă că, zice, din mila primăriei tot se poate, că trebuie să fie și pentru sărăcine. Da, adică din fondul milelor. Da. Să vedem. De aici însă nu pot ști ce avem. Trebuie să vii mâine la primărie și o să te ajutăm, fii sigură. Uite, așa, să vii cu bilețelul ăsta ca să te lasă să intri. Da, prost. Așa. Da, am auzit că se dau și lemne. Și. Uite, vine cineva. Noi înțelegem și simțim suferințele poporului. Dumnezeu să-ți dea sănătate, Maica Domnului. Domnul șef de gară. Să poftească. Tico, dă-i drumul să nu ne încurce. Da. Bună seara! Să știi însă, femeie, că lemnele în mâna domnului șef de gară sunt. Așa, și acum la revedere. Să-i ajute Dumnezeu, Bogda prost. Bine ai venit, șefule, bine ai venit! Și mă bucur că întâmplarea a făcut să poți vedea însuți cum aleargă sărăcimea desperată după un braț de lemne, domnule. Salut, domnilor! Sunt sigur că ai supărat pe mine, Coane Nicule, fiindcă nu te-am putut servi. Supărat, nu, dar oricum îmi pare rău că tocmai dumneata... E poftim, dragă șefule. Pardon, doamna Arzăreanu nu e acasă? Desigur, numai decât. Dar ia loc, te rog, ia loc. A fost ajutorul de primar cu Albeanu pe la dumneata? Da, adineauri. Chiar le-am spus că vin aici. Ce rău îmi pare, nu vă închipui. Nu te gândești
înțelegi, domnule, că e vorba de poporul care suferă de frig? Poporul, da, firește, dar dacă nu-i cu precădere. Ce precădere? Parcă dumitale îți trebuie precădere. Dă ordinul să aducă lemnele și gata, uite, asta e precădere. Ce ușor e să zici din gură, dă ordin. De ce scăpați însă de vedere situația noastră nenorocită? Când am locomotive n-am vagoane și când am vagoane n-am locomotive. Încât înțelegeți că... Da, eu înțeleg numai atâta că nu vrei. Îmi pare rău. Băi, dacă ți-ar pare rău, n-ai umblat cu mofturi. Suntem și noi funcționari și știi bine că... Lasă, nene, lasă, asta-s chestii de serviciu și mai bine le putem discuta la birou. Și apoi șeful nici n-a venit pentru noi. Vai de mine, la ce ar afla? Nu, și de altfel chiar nevastă mea. Ea m-a rugat să o previn îndată ce sosești. Victorița! Victorița, te rog, mai. A venit șeful. A venit de mult? Coniță, sluga dumitale, sărmânișițele. Bună ziua, domnule. Atunci noi vă lăsăm. Da, nu te supăra, șefule, dragă. Avem niște chestiuni de discutat, știi? Mă rog eu. Chiar vă rog să ne lăsați, căci am și eu niște chestiuni de discutat cu dumnealui. Așa? Atunci haidem, nene. Ia ascultă, șefule, să nu te apuci să faci curte neveste mică, pe urmă dai de dragoste. Dacă mi-aș permite. Ia, mai lasă în gelozie, mă, jenică, bă, ce Dumnezeu, bă. Ce oameni cum să cadă. Da, foarte cum se cade. De altfel ca și dumneata. Da. Ce înseamnă scrisoarea aceea cu răspuns negru pe alb? Înseamnă că te iubesc. Da? Curios. Te cunosc de vreo 3 ani. Te-am întâlnit de atâtea ori. Am vorbit cu dumneata și... Eu te cunosc de 7 ani, doamnă, și de 7 ani te ador. Iubirea dumitale exagerează. Acum 7 ani abia sosisem aici, o biată institutoare în căutarea unui post. Da, întocmai. Pe atunci eram și eu, un biet împiegat cu 80 de lei pe lună și așteptam toate trenurile, visând iubiri mândre și pasionate. Apoi tot așteptând zadarnic într-o bună zi de iunie. Vezi, țin minte și luna. Am văzut coborând dintr-un vagon de clasa 3 o fetiță frumoasă, micuță, drăgălașă, cu privirea blândă și tulburătoare, care m-a întrebat sfioasă: te rog, domnule, unde vine aici primăria? M-am zăpăcit, am bâlbâit ceva, i-am arătat calea și am rămas cu ochii pierduți în urma fetiții care pășea mărunt și elegant ca o turturică pe aleea ce ducea de la gară în oraș cu un geamantănaș de mucavea în mâna stângă. Fetița eram eu? Erai dumneata. Multă vreme nu te-am mai văzut. Apoi, într-o zi nenorocită, am auzit că te măriți cu unul de la primărie. Apoi a venit războiul și nu te-am mai văzut deloc. Apoi te-ai făcut primăreasă și eu un biet șef de gară. Dumneata parcă te-ai făcut mai frumoasă, iar eu te-am iubit mai mult. Dar fiindcă eram prost și timid, n-am îndrăznit niciodată să spun că te iubesc. Și poate că nici azi n-ați fi aici la picioarele dumitale dacă nu s-ar fi chestia lemnelor. Da. Ce are a face iubirea dumitale cu lemnele primăriei? Am să spun totul fără înconjur, să mă spovedesc fără sfială, căci acum numai în fața dumitale timidul care și-a tăinuit iubirea 7 ani. Ei, da, nu crezi că încercarea e îndrăsneață? E mai mult decât îndrăsneață, dar ce ar a face? Azi dimineața a venit Flancu să-și ară vagoane pentru lemnele primării. Știam afacerea, știu bine că primarul și Flancu împreună câștigă la afacerea asta. Câștigă mult dacă vor căpăta vagoanele la vreme. Vagoanele însă sunt în mâna mea. Pot să le dau imediat și pot să le dau la rând. Adică niciodată. Și dumneata vrei să le dai la rând? Nu, dar în vreme ce Flancu se străduia să mă prostească cu argumente, mi-a venit în minte îngerul, iubirea mea fără speranță. Și astfel, în clipa când Flancul credea că m-a prostit, eu m-am cutremurat. Am azvârlit cât colo timiditatea și am răspuns: nu pot, nene Nicule, fiindcă nu-i cu precădere. Ca să mă pedepsești pe mine. Să te pedepsesc pe dumneata. Eu am refuzat pe Flancu pentru că în clipa aceea m-am hotărât să scriu că te iubesc și să te implor să mă asculți. Și dacă nu te voi asculta? Voi primi câteva mii de la soțul dumitale și voi da vagoanele după Crăciun. Și dacă te voi asculta? Atunci îți voi așterne fericit la picioare toate vagoanele căilor ferate. Cât ești de copil. Iată primul cuvânt pentru care mă plec cu mil și sărut vârful pantofului. Ce
poate. Hai, deci, ești nebun? Dar straniu și romanțios ești, desigur. Dar asta însă nu ajunge să cucerești inima unei femei. Tocmai fiindcă iubirea singură nu ajunge, am îndrăznit să ofer ceea ce pot eu, niște ticăloase de vagoane. Da, nu le oferi ce vrei să le impui. Nu, le ofer, doamnă, fără condiții, înnădăjduind totuși că condițiile le vei pune dumneata. Condițiile, adică ale întâlnirii? Da, eu aș fi zis chiar ale întâlnirilor. Da, uite, a început să se însereze. Da. Mă gândesc acum că dacă atunci n-ai fi fost așa de timid, poate că azi aș fi fost nevasta dumitale. Și poate te-aș fi iubit mai puțin. Adevărat, ca și bărbatul meu. El nu te-a iubit niciodată. M-a adorat odinioară, mi-a și dovedit. M-a luat de soție. Ți-a dovedit doar că e deștept, căci peste 3 luni de la cununie dumneata l-ai avansat în grad. Dumneata, vă știu precis. Dumneata l-ai făcut ordonanță în război, precum tot dumneata l-ai făcut primar după război. Poate că eram datoare. Datoria se oprește în pragul iubirii, unde este iubire. Dar iubirea adevărată nici nu există. Dumneata însuți mi-o ofer împreună cu vagoanele de lemne. Fiindcă dumneata nu mai ești fetița care cobora din vagonul de clasa 3 acum 7 ani. Da, poate că ai dreptate. Și totuși cât aș dori uneori să mai fiu. Și să mă întâlnești iar pe peron? Da. Dar să nu te mai zăpăcești, ci să înfrunți o amendă și să mă conduci în oraș. Acum însă orașul ar fi prea mic, iar gura lumii prea mare. Acum toată nădejdea mea am pus-o în ticăloasele de vagoane care te pot duce departe. Vagoanele încărcate cu lemne? Mai ales cele încărcate cu lemnele primăriei, adică ale soțului dumitale, care nici măcar nu ți-a spus cât câștigă de pe urma lor. Nici nu mă interesează. Dar știu și eu. Eu nu ți-am spus că-ți cunosc toate amănuntele căsnicii. Știu și banca din București unde ți-adun economiile personale. Și crezi că mă voi întovărăși cu dumneata împotriva bărbatului meu? Împotriva lui nu, căci eu nu sunt decât un sărman mijlocitor care lucrez pentru comision. Ești misterios. Asta înseamnă că iubirea mea n-a găsit încă ecoul destul de puternic în inima dumitale. Alminteri, ai fi primit de mult. Vagoanele primăriei și fericirea mea sunt în mâinile dumitale. Întinde mâna. Bărbatul și cumnatul dumitale ar fi bucuroși să împartă câștigul cu dumneata, chiar câte 1000 de lei de vagon pentru economiile dumitale. Și eu aș fi fericit să-ți ofer cu o mână darul lor, iar lor să le ofer cu cealaltă vagoanele dumitale. Întinde mâna, nu mai șovăi. Nu face cum am făcut eu acum 7 ani. Îmi cer să-mi trădezi bărbatul? Își cer numai să mă iubești puțin. Nu-ți făgăduiesc nimic. Auzi, nimic? Așa, am așteptat 7 ani, voi mai aștepta 7 zile. La revedere. La revedere. Sărmânușițele, sărmânușițele. La revedere. Victoriță? Victor? Ești singur? Dar de ce n-a prins lumina, maică? Șeful a plecat de mult? Adineauri. Ce? Ai vorbit? A, da. Câte vagoane vă trebuie? Strașnică femeie! 35, adică așa, 35. Da, 35. O nevastă, dragă, ești un înger, Tocmai, înger. 35. Da. Ei bine, șeful mi-a spus că vi le dă imediat. Înger! Dacă plătiți câte 1000 de lei de fiecare vagon. Cum? Câte 1000 de lei de fiecare vagon. Nu se poate. Dar asta e nemaipomenit, asta e șantaj. E hoție pe 1000 de lei. Auzi, banditul, 1000. Vrea să ne ruineze. Își bate joc de primărie și de Dumnezeu, ticălosul. Vezi, domnule, ce înseamnă să te sacrifici pentru popor. A doua zi pe la orele 10, Nicu Flancu veni la primărie să-l caute pe Arzăreanu. Și cum nu-l găsi, intră în cabinetul acestuia să-i dea un telefon șefului de gară.
Alo? Alo, alo? Aici e Flanco. Nicu Flanco. Da. Îți telefonez din biroul primarului. Om? Ascultă, șefule, fii om, ce Dumnezeu? Nu. Stai, frate, stai, că doar nu ești diavol. Da, bine. Atunci fă-mi plăcerea și vină o îndată până aici, că la dumneata nu se poate discuta în tihnă. Da, bine, înțeleg, da, vino, te așteptăm. Da. Nu uita că om cu om trăiește, șefule. Bine, hai că te aștept. La revedere, da. Intră. Onoare, păninicule, pănic sănătos? Bună ziua, Albeni. Ai auzit cu șeful. Știi cât ceri, domnule? Știi că cere, așa e că ați venit la vorba mea, 1000 de lei de vagon. Uite în ce hal am ajuns, domnule. Banditul știe că trebuiesc lemnele neapărat de Crăciun și acum ne freacă. Degeaba, păninicule, trebuie să cereți o anchetă urgentă, altfel se face de comedie primăria și se revoltă poporul. Să mai vorbim de anchetă, dragă. Dumneata nu știi cum e lumea noastră. Crezi că șeful n-ar încerca să ne calomnieze? Un om care e în stare să ne pretindă nouă câte 1000 de lei de vagon e capabil de orice murdărie. Adevărat. Atunci nu rămâne decât să vă învoiți la amiabil. Da, dacă face pe nebunul și nici nu vrea să se tocmească, eu aș înțelege acolo o sumă rezonabilă la urma urmelor, dar 1000 de lei? Păi și în definitiv, cine ar urma să plătească? Cine? Goldenberg. Omul face și el un serviciu orașului și când colo... Uite și primarul. Vă salut. Nicule, ai vorbit cu șeful gării? Da, l-am chemat încoace, îmi spuse că vine. Foarte bine. Și barem de-ar fi rezonabil. Nevastă mi-a mintit că a făcut tot ce a putut. Dar ce-i de vină dacă e el ticălos? Lasă, al scutură el Albeanu la gazetă. Nu Albene, puiule, dacă ții la mine să nu dăm proporții, te rog. Da? Dar cel puțin țineți azi vreo ședință. Pentru chestia ta? Uite, aici e petiția, fii pe pace. Azi nu cred să avem ședință. Doar ți-am spus că se face, fii sigur. Sigur, numai să nu uiți. Am eu grijă, dragă. Atunci mă lasă nădejdea dumitale, dar mai trec eu pe aici. De altfel și acum, numai pentru asta veniți. Nu trebuia să te ostenești. Ce are a face osteneala? Vă salut cu speranță, La revedere. Cum mai stăm cu chestia noastră? Rău. Șeful e catâr. Omul ăsta e periculos. Dar și când mi-o cădea mie în gheara. Deocamdată suntem noi în gheara lui. Mai bine gândește-te ce ne facem dacă se încăpățânează. Trebuie să cedeze. O să-l silim să cedeze. La urma urmilor, punem iar pe Victorița și nu se poate să nu cedeze. Intră. Tocmai de dumneata vorbeam, dragă șefule. Ia loc, te rog. Bine v-am găsit. Să nu mai zici că nu stăm de cuvânt, nenenicule. Am lăsat toate baltă la gară și am venit. Îmi pare rău că n-ai avut încredere din capul locului să-mi spui pe șleau. Uite așa și așa. Sunteți în eroare, zău, domnilor. Vă rog foarte mult să credeți că nici nu mi-a trecut prin gând așa ceva când am spus că mi-e imposibil. Bine, dar Victorița... Apoi, tocmai fiindcă a stăruit doamna Victorița. Nevastă mea nu știe cum stă exact chestia. Și nici nu s-a gândit să ia angajamente definitive. Ea ți-a promis cel mult în principiu. În principiu i-am promis și eu. Da, principiul dumitale ne ruinează. Doamna, ce contează astăzi câteva mii de lei? Când le primești, nu o fi contând. Dar când le dai, te ustură. Domn primar, Conița. Ce? Bună ziua! Aveți de lucru. Atunci mă retrag. Nu, Victorița, nu, Dumnezeu te-a adus. Te rog, maică, te rog, Uite, Victorița, fii tu judecătoare. Sărunușițele. Uite, șeful adineauri V-ați învăit, domnule Galan? Vai, doamnă, mai era nevoie de tocmeală după ce izbutisem să te conving pe dumneata. Trebuia să se găsească o soluție. În sfârșit, poate că găsiți ceva mai bun. Dar eu trebuie să mă retrag. Vă rog să mă înștiințați, fie prin telefon, fie altfel. La revedere. Sărmânușițele. La revedere. În loc să vă pierdeți vremea cu speranțe de șarte că el n-are să lase niciun ban, mai bine v-ați fi gândit cum s-ar putea împăca și capra și varză. Da, asta nu se poate decât numai prin tocmeală. Evident, ce rupem de la el ne rămâne nou. V-ați înnămolit într-o idee nenorocită și nu mai sunteți în stare să cugetați. Adică nu s-ar putea să spăriți prețul lemnelor cu suma ce vi-o cere dânsul? Ar fi ceva, hai? Da, ar fi, dar nu e practic. Băi, întâi pentru că prețul lemnelor, așa cum l-am prevăzut, este mai mărișor ca în comerț. Și deci am riscat să rămânem cu el în depozit.
Pe urmă, nu se poate majora, mai ales fiindcă prețul s-a fixat oficial și nu se poate modifica fără anumite forme care ar stârni întrebări, bănuieli. Da, așa e. E greu. E greu și nu faci. Da. Bine, da. Atunci născociți alt mijloc. Ceea ce vă doare nu e că ia șeful, ci că trebuie să dați voi. Gândiți-vă, deci să plătiți, da, cu banii altuia. Minunată idee, nene, minunată. Crezi că ideea asta nu mă roade pe mine din primul moment? Dar chestia e, cine ar fi acela altul care să dea banii, ha? Domn primar, o femeie. O femeie cu un bilețel la dumneavoastră. Ce femeie? N-am timp. Nu primesc azi pe nimeni. Poftiți. Da. Să mai aștepte. E bătrâna aceea care vrea un ajutor din fondul milelor. Bine că mi-am adus aminte, jenică dragă. Voiam să spun încă de aseară să nu mai făgăduiești degeaba. Cum degeaba? Păi, trebuie să o ajutăm, nene. Nu uita că e mamă de eroi. Atunci de ce mai avem fondul milelor? Ești primar de aproape un an și nu cunoști destinația fondurilor primăriei. Cum? Rău, foarte rău. Că doar împreună și cu toți am hotărât ca să rezervăm fondul milelor pentru campania electorală comunală. Așa e, nene, așa e, bine zici, bine. Uitasem ca pământul, dar cu atâtea încurcături pe cap. Mergeau toate strună, propășeam admirabil și acum cu lemnele astea blestemate. Ia ascultați, fondul milelor. Adică în loc să păstrați bani ca să-i îmbătați cândva pe niște nespălați, n-ar fi mai bine și mai cuminte să-i utilizați ca să ieșiți acum din încurcătură? Adică să-i dăm șefului? Da, tot îi țineți degeaba, dacă-s bani de pomană. Dați și voi de pomană. Într-o bună zi ne putem pomeni cu alegerile și atunci? Parcă o primărie onorabilă nu găsește oricând bani pentru niște alegeri libere. Nu, ce spui tu e imposibil. Cu ce obraz aș propune eu Consiliului să dăm șefului de gară fondul milelor? Asta e chestie de politică. Stai, frate, stai. La urma urmelor, ia să vorbim noi omenești. Adică, de ce să scoatem noi banii din buzunar și să nu-i dea primăria, care e destul de bogată, La noi se simte când aruncăm acolo câteva mii pe gârlă, dar la comună ce contează? Da, pe mine ce mă privește, da, fiindcă văzui cât e de neînduplecat, șeful. Eu am plecat. La revedere! La revedere, Victor. La revedere, da, așa e, la revedere. Ce-i de făcut, ha? Degeaba. Oricum am suci-o, Victorița are dreptate. Dreptate. Ea vorbește ca o femeie, fără socoteală. Dar noi se poate să ne gândim serios la asemenea bazaconi. Eu înțeleg orice combinație, că sunt om modern, am făcut războiul și m-am pătruns până în rărunchi cu spiritul nou care revoluționează lumea. Dar asta e hoție cu filozofie, nene. O fi? Dar acum eu mă gândesc cum am putea înfăptui ideea Victoriței. Asta e. Ia ascultă, Jenică. Ai putea propune în Consiliu foarte lesne că, având în vedere și considerație greutățile neașteptate ce s-au evit în chestia lemnelor poporului, ce zici? Așa ceva ar merge? Da. Aoleu, dar ce vor zice consilierii, nene? Păi nu-i nevoie de toți. Ne trebuiesc 5, dar siguri. Bine, să zicem că am fi noi 2. Și cu viceprezidentul comisiei, care e omul meu, 3. 3. Da, crezi că Ștefan Dada și Mihai Ionescu ar fi contra? Nu cred, dar nici nu sigur că vor fi pentru. Stai. Îi punem ca prezenți și le dăm pe urmă să semneze procesul verbal împreună cu vreun ciolănaș de roz. Va să zic că iată-ne 5. Dar ceilalți și mai ales Hurmuz, căruia i-am refuzat chiar ieri afacerea cu porci. Poți să nu-i poftești? Da, așa e. Poți să nu-i S-a făcut. Cum? Noi poftim. Imposibil. Ar fi caz de anchetă, poate și mai rău. Că nu mai înțeles. Vreau să zic că-i poftim, dar după ce s-a sfârșit ședința. Înțelegi, da? Ședința începe la 10, iar ei primesc convocarea la 11. Ei, înțelegi? Adică ne-am făcut datoria să-i invităm, dar ne-am și asigurat că noi să vină să ne încurce.
Dumneata ești necuratul. Iată-l și pe nea Tudorache. Vă salut, domnule vicepreședinte, vă salut. Bună ziua! Îmi fierbe capul de cât mă muncesc să satisfac pe toată lumea. Nici nu mai știu ce e odihnă. Te cred, dragul meu, te cred. Suntem niște vieți hamali ai datorii. Dar ce vrei, ce vrei? Țara are nevoie de sacrificiile noastre, căci numai prin ele câștigă prestigiu în fața lumii civilizate. Da, șefule, dacă n-aș fi avut în tine o pildă strălucitoare de muncă și abnegație, de mult m-aș fi lipsit de sarcina asta ingrată. Ascultă-te, Donache, am nevoie de rezolvat cu Consiliul câteva chestii foarte urgente. Nu s-ar putea convoca o ședință extraordinară? Cum nu? Dacă poruncești, șeful, chiar pentru mâine. Spuneți-mi numai la ce oră. Nu, n-ar fi mai bine astăzi, Tudorică, dragă. Mâine parcă avem și alte încurcături. Da, firește că așa, comandată. Da, dar nu o să avem timp să-i găsim pe toți. Și apoi convocarea trebuie făcută cu 24 de ore înainte. Ce are a face? Nu o să stăm noi pe loc pentru o formalitate, când sunt în joc interesele poporului. Hai, uite, suntem aici 3. Mai punem prezenți pe Ionescu și pe Dada și iată-ne 5. Că doar nu facem nimic de cinstit. Lucrăm la lumina zilei, pe față, cu ușile deschise. Atunci nici nu mai e nevoie să trimite convocări celorlalți. Nu, asta ar fi contra regulamentelor. Trebuie să convocați toți negreșit. Dar dacă tot n-au să primească invitația la vreme... Indiferent. Noi trebuie să ne facem datoria și să-i convocăm. Așa cere legea, așa trebuie să procedăm. Atunci să-i convocăm îndată pe toți printr-un aprod. Domn primar, e femeia aceea. Ce femeie? Nu ți-am spus că nu primesc pe nimeni? A spus că mai aștepte și... Să plece, să se ducă la șeful garii să-i dea ajutor. Șeful să-i dea. Acum avem Consiliul. Uite, duci convocările astea acum la domnii consilieri. Nu mai decât. Păi atunci putem începe ședința. Da, domnilor, timpul zorește. Să faci tu, Popescule, o cioarnă de proces verbal ca să-l poată trece pe urmă secretarul în registru. Așa. Am onoarea să deschid ședința. Domnilor, am crezut de cuvință să vă convoc într-o adunare extraordinară și extraurgentă, pentru că s-au evit chestiuni de o importanță capitală pentru, aș putea zice, soarta iubitei noastre comune. Domnilor, dați-mi voie să vă arăt în câteva cuvinte. Aoleu, Hurmuz. Bună ziua, domnule. Am întârziat? Uite, acum am de te-a convocarea chiar în fața primăriei. Ce plăcere, domnule Hurmuz, parcă Dumnezeu te-a trimis. Bine ai venit, nașule, bine ai venit. Aveam o presimțire că dumneata n-ai să lipsești. Dar ce s-a întâmplat? Ceva extraordinar neașteptat? Tocmai are să înceapă primarul o expunere. Erați în ședință? Atunci vă rog să continuați. Precum v-am spus înainte de a sosi onoratul nostru coleg, domnul Hurmuz, au apărut la orizontul vieții noastre comunale niște chestiuni care, după modesta mea părere, cer o imperioasă și grabnică rezolvare. Din expunerea ce voi avea onoarea vă face, veți vedea și aprecia dacă am procedat conform intereselor superioare. Bazați pe încrederea poporului și având în vedere nevoile numeroase, mai cu seamă după un război atât de crâncen și de distrugător, dar și atât de glorios pentru scumpa noastră patrie, zic, am hotărât, precum vă amintiți desigur, să aprovizionăm orașul cu lemnele necesare spre a nu lăsa poporul să petreacă sfintele sărbători fără focul și căldura indispensabilă vieții. Aha, lemnele. Mi-am închipuit. Da, domnilor, lemnele. Un cuvânt atât de banal și care totuși exprimă așa de mult. Lemnele, căldura. În ultimul moment însă, domnilor, strădania noastră s-a izbit de o piedică neașteptată. Șeful gării noastre, domnilor, a refuzat să ne pună la dispoziții vagoanele necesare transportului, deși aveam aprobarea direcției generale. Ceva mai mult, refuzul are urmare. O urmare foarte tristă pentru moravurile vremii. Foarte tristă și regretabilă, domnilor. Anume, șeful gării a declarat mai târziu soției mele, care a primit sarcina ingrată de a mai stărui în numele primăriei, zic, a declarat că ne-ar putea satisface dacă i-am plătit câte 1000 de lei de fiecare vagon. Trebuia să adresați imediat o reclamație la locurile competente. Vă rog, onorate coleg Hurmuz, vă rog. Credeți că nu m-am gândit și la soluția aceasta?
Dar din fericire eu am obiceiul să cântăresc lucrurile din toate punctele de vedere. Și atunci mi-am dat seama în mod foarte firesc că reclamația și rezolvarea ar cere timp. În orice caz, prea mult. Ne mai despart doar câteva zile de Sfintele Sărbători. Cum să rămâie poporul fără lemne tocmai de Crăciun? Poate oare să aștepte poporul? Putem oare să așteptăm noi, părinții responsabili ai poporului? Ei bine, eu zic că nu, domnilor. Și repet, nu. Noi nu putem aștepta. Da, dar nu văd ce legătură poate avea pretenția șefului cu comisia interimară. Onorate coleg, înțeleg că doriți să-mi faceți opoziții cu orice preț și apoi... Să mă ferească Dumnezeu, dar chestia nu mi se pare de resortul comisiunii. O, Doamne, Doamne, cum să nu fie de resortul comisiunii o chestiune de-a cărei rezolvare depinde viața poporului. Și dați-mi voie, rezolvarea chestii stă în mâinile noastre. O rezolvare cinstită și democratică, firește. Am chibzuit bine, vă rog să mă credeți, nu există decât o singură soluție. Domnilor, trebuie să plătim. Să plătim? Adică cine? Noi, primăria. Se vede că glumești, domnule primar, dar e admisibil primăria să mituiască un șef de gară? Unde ați mai auzit dumneavoastră așa ceva? Nu, dați-mi voie, dați-mi voie! Revolta dumitale, stimate domnule Urmuz, m-a chinuit și pe mine, bancă poate mai rău. Căci o lume întreagă știe cât de scrupulos sunt eu când e vorba de banul public, banul strâns din sudoarea poporului. De unde ați lua banii când toate fondurile au o destinație bine stabilită? Sau poate vreți să deschideți un credit extraordinar pentru mituire? Domnilor, vom plăti din fondul milelor. Sigur, foarte bine. Adică fondul săracilor vrei să-l treci șefului de gară? Dar fondul acesta e rezervat pentru alegerile comunale. Primar, cer cuvântul. Protestez cu indignare. Scrupulile onoratului domn Hurmuz mi se par și mie foarte respectabile. Da, trebuie să ne îngăduim cu toții răgazul de a studia de aproape și fără părtinire cum se prezintă lucrurile. Da, îmi permit să vă propun să aducem o ușoară modificare în ordinea de zi. Și anume să întrerupem momentan discuția acestei chestiuni spinoase. Iar în rest timp să căutăm a rezolva oarecare afaceri mai puțin importante, asupra cărora sperăm să cădem repede de acord. Sigur că da, firește, e vorba tot despre aprovizionarea orașului. Foarte bine, foarte bine, foarte bine. Ei, iată, dar, domnilor, o ofertă pentru un vagon de făină de cozonaci. Foarte bună, calitate superioară și pe un preț convenabil. Având în vedere sărbătorile Crăciunului, cred că ar trebui aprobată. De altfel, cererea ne-a fost prezentată prin domnul Albeanu, cunoscutul și harnicul ziarist al orașului nostru, atât de apreciat de toți. Am dați voie. Da, oferta aceasta trebuie aprobată cu mulțumire. Avem o datorie sacră de a sprijini după puterile noastre propășirea presii democratice și a reprezentanților. Atunci ia notă, te rog, că s-a admis în unanimitate. Da. Domnilor, vă închipuiți deci cu ce bucurie am primit ieri o ofertă de 80 de porci grași. 80? Ce ofertă? Domnilor, protestez cu indignare! Vreau să vorbesc, onorate coleg, de oferta de care ai binevoit să-mi pomenești dumneata ieri. Condițiile ar fi foarte avantajoase. De aceea propun cu căldură admiterea ofertei în condițiunile arătate în trânsă. Bravo, foarte bine, foarte bine. Vă mulțumesc, domnilor, pentru grija ce se vede că o purtați poporului sărăcit. Graba și amabilitatea cu care iubitul nostru primar a priceput importanța acestei chestiuni, mă silesc să vă mărturisesc că mi-au dovedit cu prisosință nobilele sale intenții și în ce privește primul punct al ordinii de zi. Vreau să vorbesc de afacerea lemnelor. Domnule Urmuz și onorat coleg, te rog din suflet să crezi că mărturisirea dumitale spontană m-a mișcat până la lacrimi. Ca om cinstit și de bine, care ai luat o bună parte și o glorioasă parte la conducerea comunii aproape un sfert de secol, erai obligat să-ți cântărești bine votul.
Dăm voie de aici să-ți strâng mâna și să te felicit. Bravo, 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 foarte bine, foarte bine, foarte bine. Bravo. Domnilor, având în vedere experiența mea politică de peste 20 de ani, dați-mi voi să completez propunerea în chestia lemnilor cu 2 mici amendamente. Primul, aș propune să înserăm o recompensă pe care o oferă primăria din fondul milelor personalului gării locale pentru serviciile aduse orașului cu prilejul aprovizionării poporului cu articole de primă necesitate. Foarte, foarte bine, foarte bine, foarte bine. Și secundă, domnilor, deoarece suntem strânși de gât să plătim o taxă oneroasă, cred că de îndată ce vom fi transportat lemnele, să adresăm o plângere documentată Ministerului cerând darea în judecată a șefului. Da, după ce vom fi primit lemnele. Da, nu. Domnilor, eu mă opun. Înfierez cu ultima energie ticăloșia șefului, dar vă rog foarte mult să fim leali. El s-a purtat prost, noi să fim mărinimoși. Adevărata democrație e mărinimoasă, domnule. Mă rog. Eu mi-am îngăduit să vă dau o povață, dar altfel mă supun cu plăcere hotărârii dumneavoastră. Așa e bine. Ei, vă să zic că, domnilor, credeți că putem ridica ședința, nu? Da, sigur. Vă mulțumesc încă o dată pentru concursul dumneavoastră dezinteresat. Dragă finule, îți mulțumesc încă o dată. Ai fost cavaler! Totdeauna, nene! Uf! Slavă Domnului că am sfârșit-o cu bine și asta. Stai, băi, Jenică, stai să nu ne pripim. Stai să vezi ce m-am gândit eu. Vulpoiul de Hurmuz are el dreptate, dar de jumătate. Nene, flancule, să nu mai încurcăm lucruri de zadarnică. Bine că am scăpat de bocluc. Dăm și terminăm, că doar nu dăm de la noi. Uite ce aș zice eu. Încheierea Consiliului o avem noi, așa? Ei, va să zic că șeful e sigur de bani. Dar până să se facă formele, mai pot trece câteva zile. Mai ales dacă vrem noi, nu? Asta înseamnă că noi putem avea lemnele înainte de a fi pus el banii în buzunar. Adică punem mâna pe lemne și pe urmă anulăm recompensa pe care am votat-o. Așa, vezi că ai înțeles. Da, dar crezi că șeful n-are să înțeleagă? Asta depinde de noi, adică de tine. E să-l poftim noi încoace. Să-i dau un telefon. Așa. Alo. Dăm pe șeful gării. Uite-o și pe Victorița. Mă întorceam acasă de la societate și îmi spuse Hurmuz că ați avut o ședință în chestia lemnelor. Da, tocmai îl chemăm pe garant să luăm înțelegerea definitivă. Va să zic că s-a aranjat, îmi pare bine. Da, s-a aranjat. Stați, frate, stați o clipă. Alo, șeful? Da, aici Franco. Cu luptă, cu rezistență s-a tranșat, gata. Acum te așteptăm să dai drumul lemnilor. Da, sigur, da. Vezi să nu întârzi mai mult de 5 minute. Așa. Bine. În sfârșit, cu ajutorul lui Dumnezeu, s-a sfârșit cu bine. Cu ajutorul lui Dumnezeu și al meu, nu? Da, și acum rolul meu s-a sfârșit. Cu șeful aranjezi tu, Jenică. Bine, eu plec. Băi, Jenică, noroc și glorie. La revedere, nene, la revedere. Turturică frumoasă, vreau să te țărut. Devii sentimental. Am înțeles. Iar ai nevoie de mine. Victoriță, îmi pare rău. Hai, spune. Uite ce e, maică. Ce? Noi am votat șefului suma în unanimitate. Da. Dar aș vrea să facem așa cumva, să rămâie banii în casa comunii. Dacă l-am putea convinge să dea îndată vagoanele până s-o ordonanța banii, ne-ar sosi lemnele și șeful ar rămâne cu buzele umflate. Îți închipui tu, noi așa ce merit ar fi pentru mine dacă aș salva un fond aproape pierdut din ghearele unui ticălos. Dar de ce ticălos? Ce? Parcă voi sunteți mai... Îl aperi? Te pomenești că... Acum nici nu mai știu dacă pot conta pe nevastă. Contează.
Va să zică să-i cer... Domnul șef de la gară. Bine, stai nițel. Victor, contezi? Da. Atunci, eu mă retrag puțin. Vorbește cum știi tu, măicuță. Știi cum știi tu, păi. Poftește pe domnul șef. Poftiți, domnul șef? Dumneata? Da. Mai mult fără să vreau, că să spun drept, n-aș fi dorit să mai rămân singură cu dumneata. Mi-e frică. Iubirea dumitale e prea grăbită. 7 ani n-am așteptat destul. 7 ani pentru dumneata. Pentru mine nici 7 ori. Dar încă n-a sosit ceasul. Primejdele n-au trecut încă. Vor să te înșele. Pe mine? Da, pe dumneata. Pe noi. Cine o fi? Bărbatul meu. Intră! Oh, iartă-mă, șefule, dragă, iartă-mă. Am vrut să-i de dat niște ordine urgente. Cred că ți-a spus nevastă mea că s-a aranjat tot admirabil. Da, i-am spus ceva, dar încă n-am sfârșit. Dragă Victorița, și eu credeam că i-ai explicat tot, maică. Nu ne putem învoi în câteva minute. Oamenii se convin cu greutate când e vorba de lucruri importante. Atunci, dragii mei, vă rog să treceți colea, căci mai am de rezolvat câte ceva. Acolo veți fi singuri și o să vă puteți lămuri în ticnă. Vă rog. Bine, dacă zici și tu. Dar nu e frig? Nu, este foc și n-are să vă deranjeze nimeni. Nu mai să cădeți de acord. Da. Vă rog. Atunci, vino, domnule Galan. Vino. Ce, Vasile? Domnul ziarist. Bine, să poftească. Să trăiești, șefule. Am aflat de dineori că ți-a avut o ședință extraordinară, eh? Da, puile, da, să evit un prilej și am profitat, firește, să te satisfac. Află, deci, dragă presă, că oferta ți-a fost admisă în tocmai și cu aclamații. Scumpe domnule primar, îți mulțumesc călduros în numele presei române și te rog să fii sigur că în orice împrejurare sunt la dispoziția dumitale, gata să te servesc cu aceeași promptitudine colegială. Nu-ți închipui cât sunt de încântat că am terminat și chestia vagoanelor. Da, bravo, v-ați zic că plătiți. Plătești comod? E sigur, natural. Da, șeful, știi, acum vreo jumătate de oră l-am întâlnit ieșind de aici și era cam plouat. E colea? E cu nevastă mea. O să dăm o lovitură albene senzațională. Aha, da. Nu mai pricep nimică. Ce rost are Galan acum cu doamna Victoriță? Păi tocmai asta e lovitura. Dar momentan nu-ți pot spune nimic. Se credeți tot? În fine, dragă primarii și prieteni, mi-ai făcut un serviciu atât de gentil că mă simt obligat să mă revanșez imediat. Lasă, dragă. Nu, uite, fiindcă zici că șeful gării e cu doamna Victorița. Ce are a face? Tu nu știi ce se pregătește. Eu nu știam, dar acum știu. Am aflat chiar adineauri de la impiegatul de mișcare, care mi-e bun prieten și cunoaște toate tainele șefului. Știi, dumneata, că aseară doamna Victorița a făcut o vizită șefului acasă la dânsă? Aseară? Aseară. Ce s-a întâmplat acolo nu se poate ști, dar se poate bănui. Adică... Crezi că... Nu, eu nu cred nimic, dar zic că nu e bine să lași pe doi împreună când se iubesc. Nevastă mea să iubească pe un șef de gară? Ea care a cunoscut miniștri și deputați? Ne jignește, amice. Iubirea nu cere diplome ministeriale, șefule. Și apoi când o femeie face o vizită bărbatului și încă seara... Da. Atunci, după ce mi-a smuls banii, îmi ademenește și nevasta. Nemernicul. Nu merge așa. Șefule, te satur eu de iubire. Fii pe pace. Calm, dragă prietene, fii calm. Ocla te mănâncă, hoțule. O să zic așa vine vorba, a? Bine. Foarte bine. Ascultă, Albene. Fă-mi un serviciu. Da. Treci acolo, dragă, să-ți dictezi o telegramă urgentă. Telegramă? Ce vrei să faci? Da, hai să vezi. Scrie. Da. Onor, director general al căilor ferate București. Șeful gării locale, Gheorghe Galan.
refuzat vagoanele aprobate de dumneavoastră. Așa, frate. Pentru transportul lemnelor comuni. Așa. Cerând din fondurile primăriei câte 1.000 lei de fiecare vagoan. Aoleu. Așa. Ce faci? Binevoiți, împiedicați hoția nemaipomenită, rugăm anchetă extraurgentă. E tare, șefule. Primarul comunii. A doua zi în biroul șefului de gară. E dimineață și Galan încă n-a venit. Într-un colț, Taman ațâță focul din soba de teracotă. Alo! Da! Aici e gara! Biroul șefului! Cine? Domn șef? Nu-i Coniță să rămână! Îl așteptăm! Trebuie să vie îndată! Să-i spun că veniți dumneavoastră? Foarte bine! Vai de mine, Coniță, se poate să uit eu așa ceva! Să rămână! Ah. Uite și pe domnul șef. Bună dimineața, Ioane. Trăiți, domnul șef. Salutare. Uite, acușica vă poftise la telefon doamna primăreasă. Da? Dar zice că o să vie mneai pe aici să vă comunice ceva foarte important. Da, bine, altceva? Nimic, domnul șef. Adineaur, întreba de dumneavoastră Dorin Piegat. Da, s-o fi întâmplat ceva, ia să văd. Ce-i Petrescule, ceva urgent? Un minut și viu numai decât, domn șef. Bine, altceva? Sănătate și voie bună, domn șef. Bun, acum șterge-o cam de lucru. Da. Șefule dragă, mii de salutări. Bine ai venit, dragă Albene. Ce vânt și ce noroc te aduce pe aici? Șefule dragă, vreau să te rog să-mi faci și mie rost de un vagon pentru chestia de care ți-am spus alaltăieri. Nu, eu te servesc întotdeauna ca pe un frate. Dar știi că pentru vagoane întregi trebuie permisul direcției. Știu, dragă, dar fiindcă e vorba de un singur vagon, nu mai vreau să dau sfoară în țară până la București. Pe urmă, chestia e foarte urgentă, altfel aș fi amenințat să rămân fără un gorogan de sărbători. Vezi bine, deci că trebuie să faci ceva negreșit. O să faci, ce nu facem noi pentru presă? Dragă prietene, cum să-ți mulțumesc? Și pentru că deocamdată altă recunoștință nu-ți pot oferi, am să-ți mulțumesc barem pentru o mărturisire. Da. Ieri, după ședința comisiunii interimare, m-am găsit întâmplător în biroul primarului, tocmai când tu erai cu nevastă sa, nu de-aia de alături. Da, era vorba de o stăruință pe care... Știu, eu să nu știu. Presa știe tot, prieteni. Știu că iubești pe doamna Victoriță. Mă știi? Dar cine ți-a spus? Nu e adevărat. Ce are face? Știu eu, prietenul tău, dar din nenorocire știe și primarul. Știi că o iubesc? Asta n-ar fi nimic, dar a aflat că și ea te iubește. Și asta e grav. Mă iubește? Asta e... Sigur că te iubește, alminte ce-ar fi căutat la tine alaltă seară. Jur că... Bine, pentru alaltă seară jur, da, seară... Jur că... Nu jura mie, dragă, jură ei. Primarul clocotește, să știi. Te înșeri, Arbene. Cred orice, dacă primarul să fie gelos... Uite, de-aia se vede că nu ești psiholog. Pe urmă e și chestia lemnelor. Bine, dar în chestia lemnelor... Știu eu că n-au dat de la ei. Omul însă așa e, dragă, ce vrei, crapă când câștigă și alții. În sfârșit, cum zic, pe când eram ieri cu dânsul în birou, deodată l-a cuprins o furie năpraznică. De ce, din senin? Ce știu eu, din senin, firește. Destul că de una în alta mi-a dictat o reclamație telegrafică împotriva ta la direcție, cerând anchetă că ai luat mită primărie. Serios? Onoarea mea. Înțelegi că nu puteam refuza să scriu, dar după ce mi-ai făgăduit atât de prietenește alineauri vagonul, m-am simțit obligat să te previn. Să nu te miri dacă te-ai pomenit cu vreun inspector pe cap. Dar omul ăsta trebuie să fie nebun, altfel nu pricep cum umblă să-și taie singur craca de sub picioare. Adică poate el să-și închipuie că eu nu cunosc de desubturile lemnelor? Dar bine, am documente. Uite acolo, am în casă de bani chiar declarația misitului, precisă, zdrobitoare. Dragă, dar nu e rău să fii pregătit pentru orice eventualitate. Firește și îți mulțumesc din inimă că mi-ai spus, drag Albene. Dacă e ceva serios, eu nu mă mișc de lângă tine. Am 2 ziare, înțelegi? Și... Mersi, puiule, mersi. Lasă, poate să fie orice anchetă, nu mi-e frică. Îi am pe toți în buzunar, dacă e bal să fie. În orice caz eu sunt liniștit. N-am atacat și sunt în drept să mă apăr. Și dacă apărând mă voi lovi greu, vina nu e a mea. Ce caută trebuie să găsească. Așa.
Domnul șef, a intrat acceleratorul în stație. Na bine, îți mulțumesc încă o dată, drag Albeni, mi-ai făcut un serviciu enorm. Pa, puiule! Câtă lume, Doamne! Nu se poate intra aici, domne. Aici e biroul domnului șef și n-are voie să intre nimeni când nu e dumnealui. Sunt inspectorul. Nu vreau să știu de nimic, domne. Azi toată lumea zice că e inspector, ca să răzbească la domnul șef. Las că știm noi. Ia ascultă, băiete. Nu mai face degeaba gălăgie. Trebuie să vorbesc cu domnul șef. Na, ține de o țuică. Atunci trebuie să așteptați nițel, boierule, că domn șef vine îndată. Ești foarte sever în serviciu. Bravo! E, corașule, nu o fac eu din capul meu, dar dacă așa avem ordine, trebuie să trăim. Da? Așa-s vremurile. Și da, leafă n-ai de la stat? Ce leafă, boierule? Sărăcie cu lustru. Din ce mai pică pe delături luptăm și noi, că altul ar fi vai și amăr. Și curge? Curge? Mai mult pică decât curge, conașule. Ia că pornește și trilul. Numai decât vine și domn șef. Vă salut, domnule inspector, și vă rog să mă scuzați. De-abia la plecarea trenului mi-a comunicat conductorul că ați sosit. Nu face nimic. Serviciu primează. Am așteptat. Odăiașul dumitale mi-a ținut de urât și chiar mi-a luat un bacșiș. Vai de mine, domnule inspector, se poate? Atunci imediat... Despre asta mai târziu. Acum avem lucruri mult mai grave și mai serioase. Vă rog, domnule inspector, sunt la dispoziția noastră. Împotriva dumitale s-a primit o reclamație. Împotriva mea? Mă mir, domnule inspector, deoarece nu mă știu vinovat cu nimic. Destul de rău. Da, deocamdată nu vreau să intru în amănunte. Hai să vezi dumneata pe urmă. Omul cu conștiința curată. Aici nu e vorba de conștiință, ci de o faptă urâtă, murdară. Dar nu puteți să mă condamnați înainte de a afla și eu ce mi se impută. Auzi, ai cerut mită de la primărie, de la o autoritate. În ce hal ați adus țara? Nu vă dați seama? Asemenea ticăloșie nici în Patagonia n-ar merge. Eu? Mită de la primărie? Domnule inspector, trebuie să fie la mijloc o confuzie. Nu există? Mă rog, dumneata nu te numești Galan? Da, dar eu... Atunci, dumneata ești criminalul. Îmi pare rău, domnule inspector, că mă insultați de pomană. Din felul cum am fost primit aici, am dreptul să trag concluziile cele mai întristătoare. Acum o să mă duc la primărie să găsesc firul afacerii. Vă asigur, domnule inspector, că... Nimic! Nu vreau să aud nimic! Dumneata vei avea cuvântul la urmă. Să te explici sau să te aperi. Apoi vom decide. Atât însă pot declara de pe acum. Vai celui vinovat! La revedere! Las geamantanul aici. Sper că e în siguranță, nu? Vai de mine, domnule inspector, mai încape vorbă. Ioane! Ioane! Da. Ce făcuși, nenorocitule? Ce făcui, domn șef? Va să zic așa, ești de ticălos și de prost că ai luat bacșiș de la domnul inspector. Aoleu, domn șef, păcatele omului. Ce păcate, ce păcate, n-ai văzut că e inspector? Am văzut, dar nu l-am cunoscut, că n-a mai fost niciodată pe la noi. Dacă ai fi deștept, ai fi simțit că e un superior. Dumnealui mi-a spus ce-i drept, că zice sunt inspector. Dar pe ce să mai crezi în vremea de azi când toată lumea minte și se Ți-a spus cine e? Da. Atunci te-ai dus dracului și cât ți-a dat? Ce să-mi dea, domn șef? 5 lei mari și lați. Dar
dacă îi pare rău, poți să-i dau înapoi să riscăm de-a lui ca așa și pe dincolo. Ioane, aoleu, mă, zevzec ești, Ioane, asta ți-ar mai lipsi ca să pui vârf la toate. Mai bine caută de te strecoare să întăzărească, așa poate să te uite și să scapi. Deși cum a deschis gura, de tine m-a întrebat. Zgârcit om trebuie să fie, domn șef, dacă face atâta scandal pentru 5 lei. Dacă știam, zău, nici nu mă mai încurcam. Dacă îmi ți-e scrisă în pasta... Da, destul, hai, cară-te. Intră. Am învățat drumul la dumneata. Să rămână șițele. Parcă aș fi venit de când lumea. Ți-au trimis plicul? Care plic? Nu știi? Nu. Aseară când am plecat de la dumneata, am ajuns acasă tocmai la masă. Era și nenea Nicu. Venise să vadă dacă au izbutit să te tragă pe sfoară, adică să-ți ia vagoanele înainte de a da bani. Când i-am spus și lui cum mi-ai spus dumneata bărbatului meu că nu se poate, s-a pus întrebarea cum să ordonanțeze banii și mai ales cum să ți predea fără formele lor obișnuite. Bărbatul meu, care era foarte posac, probabil pentru că nu reușise să te înșele, susținea că nu se pot da banii fără iscălitura dumitale oficială. Da. Parcă eu m-aș da legat lor de mâini și de picioare. Firește, în cele din urmă s-a stabilit că vor aranja lucrurile ca Flancu să-ți trimită în plic simplu suma întreagă numărată de dânsul. De aceea te întrebai de plic și mă mir că încă nu l-ai primit. Mai simplu ar fi fost să venit el cu banii, dar nu-i nimic, mai e vreme. Da, nu de alta, dar ca să se sfârșească odată afacerea asta. Bine ar fi să se sfârșească bine. Da, de acum nu mai sunt încurcături. Cine știe? Primarul e și ret și răzbunător. Omul gelos e în stare de orice nerozie. Ce tot vorbești de gelozie? Bărbatul meu gelos Arzăreană iubește numai bani. Ce vrei, Ioane? M-a trimis doi impegați să vă dau plicul ăsta și să vă spun că e de la domn Flancu. Așa? Bine, poți pleca. Ai văzut? S-a ținut de cuvânt, nenea Nicu. De acum s-a sfârșit. Da, s-a sfârșit. Scumpă doamnă, iată un plic de la soțul dumneavoastră. Cu regret nu-l pot primi. Poftim. Dragul meu, îți mulțumesc. Da, cum nici nu-l deschizi? Haide, deschide. De ce? E al dumitale. Atât. Bonjour! Bonjour, Nicule. Aici erai Victorița. Bravo, femeie. Bă, cu tine știu că nu pierde omul. Așa-s eu, nene. Nu mă las până nu mi-ating ținta. Să trăiești, fetițo dragă, să trăiești. Ei, șefule, gata, hai? Acum e rândul dumitale, nu? Hai, dă-i drumul îndată să nu întârziem. Mi-a făgăduit și mie, nene. Așa că poți fi liniștit. De altfel trebuie să pice îndată și primarul ca să luăm împreună măsurile cele mai potrivite. Da, dacă vine Jean, eu trebuie să o șterg. La revedere. Să rămână șițele, să rămână șițele. La revedere. Așa, ei, vă să zic că șeful e tată cum rămâne, ha? Până sosește primarul, noi... Cum să rămânem, coane, Nicule? Nu te înțeleg deloc. Ori te prefaci, ori... Ce să mă prefac, omule? N-ai primit banii? Frate, nici nu mai e chestie de bani, căci eu n-am făcut niciodată chestie de bani. Aici e vorba de isprava cumnatului dumitale. Ce vorbești? Ce isprava? Păi dacă te prefaci nu știa de bine, iar dacă nu știi nimic, e foarte trist. Adineauri, cu acceleratul a sosit un inspector de la București în urma reclamației primarului. Ce reclamații? Cu lemnele? Acum vezi și dumneata, cum rămâne? Nu se poate, nu. A venit inspectorul. Aoleu, a venit inspectorul. Unde? S-a dus la primărie. Am o presimțire grozavă că de aici o să iasă o dandana cum n-am mai fost. Dar fi sigur că eu n-am să tac, nene, și documente, slavă Domnului, avem. M-a nenorocit. Și ce bine le aranjasem eu pe toate. Ce l-o fi apucat, Doamne Dumnezeule, ce l-o fi apucat. Dacă bănuiam măcar, îl ucideam mai bine decât să ne arunce pe toți în prăpastie. În sfârșit, nene Nicule, o să faceți cum vă îndrepta Dumnezeu. Eu nu-ți de vină, să știți. Acum însă nu te supăra, trebuie să te las puțin să-mi văd de serviciu. La revedere, nene. Ce nenorocire, ce nenorocire.
Mai. Uf. Ei, iha, este cam o idee. Alo. La ce dormi, mă, băiete, mă? Dăm casa primarului. Alo, cine tu ești în cuța? Conița n-a sosit? Ascultă, fată, să-i spui Coniții îndată ce va sosi. Că rog să vină numai decât până la gară. Tot imediat, că s-a evit o încurcătură mare. Ai auzit? Da, să vină imediat. Nici să nu se dezbrace. Așa, bine, Tincuțo, bine. Bine, unde umbli, Jane? Ce-ai făcut, nenorocitule? Ce-ai făcut? Aha, uite-o și pe domnul Hurmuz. Cum de ți-a venit, bă? Cum? A sosit un inspector. Cum ai putut face una ca asta, cumnate, Jenică? Mi-am făcut datoria. Ce datorie? Anchetă ne trebuie, Jenică. Bine, dar închipuiește-ți, Coane Coșnică, a reclamat la București pe șeful gării și acum ne ducem dracului cu toții. Cum? A reclamat în chestia lemnilor? Da, după ce aranjasem tot și crezusem că am sărit opul. L-am simțit eu de aseară că nu-i sunt toți boi acasă, că-l frământă ceva. Dar de unde să-mi trăsnească pe minte că vrea să... Dar ieri în Consiliu, când am propus să-l reclamăm, tocmai dumneata te-ai împotrivit cu înverșunare. De atunci însă s-a evit ceva nou. Am fost silit să-l pedepsesc. Nu rămâne nepedepsit. Și când ai să știi ce motive m-au îndemnat, sunt sigur că mi-ai dat mie dreptate. Dar motivele! Dar mai dă-le dracului de motive când e în joc pielea noastră. Bă, Jenică, ce Dumnezeu! Pentru că declarația misitului se află colear în casa de fier. Asta o știu de la un prieten intim al șefului. Ar fi mai bine să chibzuim ce facem cu inspectorul. Așa e? Ei, ce facem cu inspectorul? Că declarația furnizorului n-are să rămâi în casa de fier a șefului. Și atunci ancheta... Eu aștept ancheta. Atât am de zis. Bine, tu aștept fiindcă ești nebun, mă, dar eu... Dar ce vrei, mă, Jenică, mai vrei să mă vezi în pușcărie, mă? Să-mi rămână fetele pe drumuri din pricina ta? Coane Coșnică, te rog din inimă, cel puțin dumneata nu mă lăsa dacă cumnatul meu și-a pierdut mințile. Trebuie să împiedicăm ancheta cu orice preț. Da, să o împiedicăm, dar dacă primarul cere... Ce primar? Hei, dacă crezi că am să las eu să mă nenorocească la bătrânețe, păi de-a știi bine că-l jugrum și tot nu-l las. Prea mă crezi, păpușă, nene. Ce zici, Coane Coșnică? Coane Coșnică, n-ar fi bine oare să împingem inspectorului ceva, știi, să-i aștupăm gura? Dar dacă nu primește, atunci ce mai e? Nu? Atunci cu adevărat că... Nu, trebuie să primească. Las că-i votăm noi de la comun o sumă frumoasă, știi, potrivită cu situația lui socială, cu cerințele lui. Las că găsim noi o formă. Nu, ar fi prea riscant, fiindcă nu știi dacă primește. Vezi ce-ai făcut, Jenică, vezi? Ia, gândește-te, Coane Coșnică, pentru că trebuie să abatem nenorocirea. Da. Ar fi un mijloc. Spune, Coane Coșnică. Un singur mijloc. Așa. Să tăgăduim reclamația, să o declarăm falsă. Da, asta nu se poate decât în cazul când n-ar fi fost dat oficial. Păi, Jenică, cum ai dat telegrama? Cum? Plătită. Dar degeaba umblați. Bă, atunci suntem salvați. Coane Coșnică, vino să te sărut, salvatorule. Domnilor, dumneavoastră vă permiteți să vă întrepuneți în calea dreptății ca și când eu aș fi aici o cantitate neglijabilă. Ei bine, vă declar pe onoarea mea că nu voi îngădui cu niciun preț să-mi zădărniciți răzbunarea. Ce răzbunare, Jenică, pentru Dumnezeu? Ce? Ei bine, fiindcă cereți, fiindcă trebuie să-mi ușurez inima, domnilor, mi-e rușine să vă spun, dar în fața dumneavoastră aveți un bărbat înșelat și batjocorit. Hei, Doamne, nu mai umbla cu mofturi, Jenică. Doar nu o să te iei tu acum după gura lumii. Victorița, slavă Domnului, e o nevastă. Nu după gura lumii, nene, nu. Sunt informat pozitiv că șeful iubește pe Victorița, înțelegi? Pozitiv. Ei, și? Și adică ce dacă îi ciupește și șeful o lecuță de curte? Păi dacă e femeie drăguță, ce vrei să-i faci? Poftim, în loc să-i pare bine că n-are în casă o ciumă de care se fugă oamenii mâncând pământul, Dumnealui se supără că i-a dat Dumnezeu o nevastă boboc.
Păi încă în așa hal nu te-am crezut, președinte. De finule, așa e soarta bărbaților. Când e nevasta urâtă, nu e bine. Când e frumoasă, e și mai rău. Domnilor, credeți că eu sunt absurd? Eu care sunt om nou și modern, care încuvințez toate libertățile și chiar am luptat pentru libertate? Dar, domnilor, spre rușinea mea, și Victorița iubește pe șeful gării. Fugi de aici, Jenică. Băi, Victorița, mă, pe Galan. Bă, atunci se vede că nu o cunoști, măcar că ți-i nevastă. Băi, crezi că Victorița are să-și aleagă ea tocmai un șef de gară? Hai, dă-de, mă, Victorița e femeie deșteaptă. Așa, deșteaptă și generoasă. Așa am crezut și eu, dar ieri am aflat că nu e așa, domnilor. Victorița iubește pe șeful gării. Victorița a fost alaltă seară la șeful gării, acasă. A fost și aseară. Îl iubește. Fugi de acolo, Jenică. Ia ca și pe Victorița. La timp ai picat. Aici erați? Tocmai adineauri, când să plec încoace, a telefonat secretarul de la primărie că v-a căutat inspectorul de la căile ferate din București, care zicea că a sosit pentru o anchetă. Fiindcă n-a găsit pe nimeni acolo, a lăsat vorbă să veniți negreșit la gare unde vă așteaptă. Da. De ce mai chema nene? Ce s-a întâmplat? Altă încurcătură? Da, Victoriță, cu inspectorul. Inspectorul? Pentru chestia lemnelor? Atunci v-a părât cineva. Cred. Dar cine? Eu, Victoriță. Tu? Tocmai tu? Că nici nu vine să cred. Și pentru ce? Pentru că m-ai înșelat. Pentru că v-ați bătut joc de iubirea mea. Tu cu șeful gării. Ce vorbești? Eu? Cu șeful gării? Cine ți-a spus? Cine, destul că știu. Știu tot, Victoriță. Îl iubești. Și dacă l-aș iubi? Îl voi distruge, chiar dacă ar fi să mă prăbușesc și eu. Cum să-l distrugi când n-ai nicio dovadă palpabilă? Dovadă? Dar plicul cu bani, crezi că a dispărut așa de repede? Crezi că nu o să se găsească la dânsul? Presupunând, firește, că n-ar fi de ajuns procesul verbal al ședinței. Ei bine, te înșel, dragul meu. Plicul n-are să se găsească la Galan. Crezi că l-a ascuns? Da. Îl vom găsi chiar de la băgat în pământ. Atunci, ca să nu vă osteniți în zadar, poftim. Priviți plicul. Ce? Plicul? Plicul cu fondul milelor? Da, plicul cu fondul milelor. Dar cum a ajuns la tine? Și încă ne-ai desfăcut? Mi l-a dăruit mie adineauri. El? El. Atunci, de aceea ai fost alaltă seară la el? Spune, Victoriță, și aseară, da? Victoriță, maică, spune. Poate că nu și poate că da. Cine știe? Victoriță, sufletul meu. Uite, sunt ai tăi, măicuță. Ce femeie, ce femeie. Te iubesc. Vine să te pup, mamă, vine să te pup. Ei vezi, mă, Jenică, mă. Nu spuneam eu că Victorița nu e capabilă de ce credeai tu. Hei, Jenică, nevastă ca ta mai rar, bă. Bă, și frumoasă, și deșteaptă, și de Doamne ajută. Bă, îmi palmi soții și încă n-ar fi de ajuns. Cât de bunăvoință toate neînțelegerile se aplanează între niște soți moderni care se iubesc. Așa-i. Și eu, nemernicul de mine, cum am bănuit-o. Victoriță, mă ierți, Victoriță. Sunt un păcătos, dar tu ești așa de bun, așa de bun. Iartă-mă, măicuță, te rog, iartă-mă. Bine, te iert. Uite-l și pe domnul Galan. Domnilor, să mă iertați că serviți. Șefule, eu sunt de firea mea om sincer și cinstit și îmi place veșnic să dau cărțile pe față. Îți spun dar ca să știi că am săvârșit o faptă în contra dumitale. Da, nu mă sfiesc să-ți declar că te-am reclamat la direcția generală, fiindcă te-am crezut vinovat, șefule. Da, îți mărturisesc sincer. Am crezut că iubești pe nevastă mea. Vai, domnule primar, se poate, îmi pare rău că dumneavoastră... De ce? Nevastă mea e femeie drăguță și n-ar fi de mirare să-ți fi furat inima. Ce-i drept, nu-i păcat. Da, lumina a ieșit la iveală, șefule. Acum știu că
că tot pe mine mă iubește. Da, îmi pare foarte bine. Dar cu ancheta? Ce facem cu ancheta, domnule? Ancheta, inspectorul. Doamne, cât am fost de nebun. Nene, Nicule, Coane, Costică, ce facem cu ancheta? Păi, știu eu, să vedem, poate că... Intră! Domnul șef, a venit domnul inspector. A intrat pe dincolo, pe la mișcare. Da, bine. Poftiți, domnul inspector, vă rog. Vă rog, domnule inspector. La primărie, nimeni. M-am ostenit degeaba. N-am pomenit așa primărie de când... Domnule inspector, adineaori mi s-a spus cum că sunt președintele comisiei interimare de aici, bă. Dați-mi voie, domnule inspector, doamna Arzăreanu, soția domnului președinte, domnul Hurmuz, domnul Flancu, din comisia interimară. Da, îmi pare bine că vă găsesc împreună, căci la primărie... Ca președinte al comisiei interimare îngăduiți-mi să vă dau o mică lămurire. Nu știu cărei fericite întâmplări datorim plăcerea de a vă găzdui în modestul nostru orășel, dar oricare ar fi, vă rog să credeți că vă primim cu brațele deschise. N-am avut onoarea să ne găsiți în birouri, domnule inspector, fiindcă ne străduim, muncim și ne jertfim zi și noapte ca să îmbunătățim traiul poporului în suferință, să indulcim pe cât stă în slabele noastre puteri lipsurile și necazurile. Chiar și acum în interesul poporului ne aflăm aici, domnule inspector. Ca niște părinți conștiincioși ai comunii, am îngrijit să avem de Crăciun lemne pentru popor. Și tocmai ne sileam împreună cu prietenul și colaboratorul nostru, domnul Galan, șeful gării locale, harnicul dumneavoastră funcționar, ne sileam să găsim mijloacele, adică vagoanele necesare pentru transportarea lemnelor poporului. Pardon, am înțeles. Chiar în chestia vagoanelor am venit și eu. De altfel, dumneavoastră trebuie să știți că... Eu? Dumneata, firește! Nu ești dumneata primarul de aici? Ba da. N-ai trimis dumneata depeșa asta ieri? Eu? Depeșe? Depeșe? Ieri? Doamne, te mir parcă. Poftim? Citește-o dacă ai uitat. Ia să vedem. Nu, protestez, domnule inspector. Telegrama asta nu e a mea. Cum? Nu e a dumitale? Am primit-o ieri la direcție. Domnule inspector, protestez cu indignare împotriva acestei telegrame îndrăznețe. Ca protest? Căci, onorate domnule inspector, avem de-a face sau cu o farsă vulgară sau cu o scenare odioasă menită să turbure armonia dintre autoritățile comunii noastre. În amândouă cazurile însă, făptuitorul e deopotrivă de criminal și dacă îl vom descoperi, fiți sigur că vom lua măsurile cele mai drastice. Nu se poate ca o reclamație... Poftiți și dumneavoastră, domnule, citiți murdăria. În orice caz e curios. Misterul însă trebuie să-l limpezim, domnilor. Dacă îmi dați voie, domnule inspector, eu cred că aceasta e opera vreunei din numeroșii dușmani politici ai partidului de la putere. Eu așa cred și vorbesc întemeiat pe o experiență politică de peste 20 de ani. Când opoziția nu mai găsește alt nod în papura guvernului, atunci se apucă de scenări și de intrigi și spre a provoca dezghinare. Oricum, trebuie să cercetăm, să lămurim. Ce să mai cercetăm, ce să mai lămurim? Conul Costică, adică domnul Hurmuz, a lămurit cum nu se poate mai bine. Pardon, sunt trimis aici să acționez, domnilor, și nu mă pot mulțumi cu explicații oricât ar părea de plauzibile. Mie îmi trebuie dovezi și procese verbale. Ce dovadă mai precisă doriți decât însăși telegrama, domnule inspector? Probabil n-ați observat că n-are număr de înregistrare. Așa? Și că deci nu poate fi oficial. Cum? Ia dă-mi-o, te rog. Da? Ai dreptate. E fără număr. Da, asta nu înseamnă că trebuie să fie... Nu, are dreptate domnul inspector. Trebuie să cercetăm la poștă cine a predat. Acolo se va lămuri misterul. Dacă cumva n-a predat-o vreun copil sau vreun individ necasat. Da. Domnule Flancu, o să te rugăm pe dumneata că ești mai energic și mai versat în asemenea lucruri, să te duci îndată la poștă și să afli cine a predat telegrama în chestie. Închei și procese verbale. Cât mai mult. Dacă e nevoie, iei și pe polițai. Așa. În caz că a predat-o vreun necunoscut, caută să-i stabilește exact semnalmentele. Sunteți de acord, domnule inspector, nu? Da.
și procesul verbal îl voi anexa la raportul meu către direcție. Atunci eu mă și duc ca să aranjez. Așa. La revedere. La revedere. Domnule inspector. La revedere. Acum vedeți, domnule inspector... Vrei să zici că te-am calomniat, așa-i? Da. Cine să-și închipuie că e o scenare? Și îmi pare bine că vă pot strânge mâna cu siguranța că am de-a face cu oameni cinstiți și funcționari integri. Dumneavoastră, scumpă doamnă, vă rog să ne iertați că v-am plictisit cu niște dezbateri așa de nepoliticoase. Iar eu, domnule inspector, te rog să crezi că ne-ai face mare plăcere dacă ai vrea să iei masa la noi împreună cu domnii aceștia. Deși ai venit pe neașteptate și în orășelul nostru nu se găsește mai nimic. Stimată doamnă, plăcerea e de partea mea. Vai, vă rog. Ce, Ioane? Domn șef, intră trenul în stație. Bine. Stai! Apropie-te! Să primească impiegatul trenul, căci noi avem de lucru. Mă cunoști? Trăiți, domnul inspector. Priviți-l, domnilor! Acest slujbaș a refuzat să-mi dea drumul în birou până nu i-am plătit bacșiș. Boala bacșișului face azi ravagii. Ar trebui o mână de fier să o stârpească. E bine, domnilor, eu sunt mână de fier. Domnul inspector, eu vă dau înapoi, dar... Și crezi că înapoind ce ai furat, ai stins furtul? Ei bine, hoția se pedepsește în țara noastră, băiete. De când ești în serviciu? De 12 ani, domnul inspector. 12? Ar trebui să te dau pe mâna justiției. Mă mulțumesc să te dau afară din slujbă. Vei părăsi imediat serviciul pe care l-ai necinstit furând. Domnule inspector, te rog, iartă-l. Are și copii, a greșit bietul om. Cine nu greșește? Să-l iertăm, te rog. Scumpă doamnă, îmi pare rău. Sunt neconsolat. Dar de data asta mi-e peste putință să vă îndeplinesc dorința. Îmi dați voi, domnule inspector. Să nu ne înduioșem, domnilor, pentru o pedeapsă bine meritată. Ați ascultat Plicul de Liviu Rebreanu, adaptare radiofonică de Ioan Masov, înregistrare realizată în anul 1955. Distribuția a fost următoarea: Jean Arzereanu, Nicu Dimitriu, artist emerit; Victorița Arzereanu, Virginica Romanovski, artistă emerită; Nicolae Flancu, Nicolae Meicu; Tudor Popescu, Grigore Vasiliu Birlic, artist al poporului; Albeanu, Radu Veligan, artist al poporului; Constantin Hurmuz, Ștefan Ciuboterașu, artist al poporului; Galan, Nichi Atanasiu, artist al poporului; Inspectorul Minta, Mircea Șeptilici; Unușier, Mircea Constantinescu, artist emerit; Servitoarea, Coca Enescu; Acarul, Ion Iliescu; un impegat, Puiu Dumitrescu; o bătrână, Leontina Ioanid; crainicul, Tiberiu Simionescu; regia tehnică, inginer Lucian Ionescu; regia de studio, Mia Olaru; regia artistică, Constantin Moruzan, artist emerit.